Astăzi vom învăța să rezolvăm scăderi cu trecere peste ordine. Să luăm următoarea scădere. 13 minus 5. În mod normal știm că atunci când avem numere scrise cu două sau mai multe cifre, scădem unități din unități și zeci din zeci. Ar trebui să scad din 3 unități 5 unități. Acest lucru nu este posibil, așa că voi trece la descompunerea lui 13 într-o 10 și 3 unități. Am desenat 10 fețe zâmbitoare pentru 10 și 3 fețe zâmbitoare pentru cele 3 unități. Am spus deja că din 3 nu pot să scad 5, deci voi scădea din 10 cele 5 unități. Și observ că îmi rămân 5. Plus cele 3 de jos fac 8. Deci 13 minus 5 egal cu 8. Pe caietel acest lucru se scrie astfel. 13 minus 5 egal cu 10 de la 13, din care îl scad pe 5, plus cele 3 unități. Egal, rezolv mai întâi 10 minus 5 și obțin 5, plus 3, egal cu 8. Haideți să mai rezolvăm un exercițiu. 12 minus 7. Observ că 12 este format dintr-o 10 și 2 unități, iar 7 din 7 unități. Ar trebui să scad unități din unități. Din 2 nu pot să scad pe 7. Trec la descompunerea lui 12. Într-o 10 și 2 unități. 10 fețe zâmbitoare pentru 10 și 2 pentru cele 2 unități. Din cele 2, normal că nu pot să scad 7, așa că mă voi duce la 10. Din 10, scad 7 și observ că îmi rămân 3. Plus cele 2 unități fac 5. Deci 12 minus 7 egal cu 5. Să scriem pe caietel. 12 minus 7 egal cu 10 de la 12, din care îl scad pe 7, plus cele 2 unități care au rămas la 12 după ce am luat 10. Rezolv mai întâi 10 minus 7 și obțin 3. Plus 2 egal cu 5. Acum, dacă ați înțeles, puteți lucra exercițiile de pe fișa pe care ați primit-o.